v-am găsit! Suntem în București, într-un apartament de 3 camere, care a fost completamente transformat. De ce? Pentru că din 3 camere am obținut 4. Dar hai să începem cu hall-ul. Și acesta a trebuit regândit. Inițial era un mobilier de depozitare în această parte, adică mai îngust în raport cu peretele de la ușă, dar ulterior proprietarii, pe lângă partea aceasta de depozitare pantofi, și-au dorit un congelator încăpător, așa cum suntem noi românii, ne place să fim asigurați la partea de mâncare. Iar transformarea începe deja din zona de zi, unde, nu întâmplător, este o ușă de sticlă. De ce? Pentru că acest hol, pe timpul zilei, să beneficieze de lumina naturală care vine din living. Iar aici, în living, este transformarea majoră, pentru că inițial apartamentul avea living și 2 dormitoare, dar când am venit la familia care a apelat la serviciile biroului meu, ce am auzit? Am auzit că ei aveau 2 copii, fată și băiat, băiatul mare, student, fata adolescentă, și și-au dorit foarte mult câte o cameră pentru fiecare dintre cei 2 copii. Ca atare, unde să faci loc de al 2-lea dormitor pentru copil? În fosta bucătărie. Așa că living-ul, practic, a devenit zona familiei și cu bucătăria inclusă. Și cum am procedat? Am regândit toate electrocasnicele. În zona de intrare a bucătăriei am pus frigiderul. De ce? Pentru că dacă pe timpul nopții cineva își dorește ceva rece de la frigider, să aibă acces ușor. După care, prin culoare, am marcat zona bucătăriei, care a fost gândită pe același perete cu fosta bucătărie. Adică, practic, am translatat toate instalațiile în partea aceasta dinspre living și am avut grijă să fie toate spațiile corecte. Respectiv, când vii de la cumpărături, să ai loc pentru alimente. După aceea am ales o chiuvetă spațioasă și adâncă. Aici este mașina de spălat vase. Sper că nu e în funcțiune, da? După care zonă de sertare, plită și cuptor. Și da, ca modificarea asta să poată fi făcută, am renunțat împreună cu proprietarii la ideea de plită pe gaz, pentru ca noua configurație să fie posibilă. Ei și-au dorit neapărat un loc de luat masa generos și l-am obținut. Sunt circa 20 de metri pătrați în această cameră și ei sunt foarte bine organizați, în sensul în care, da, există și locul de masă generos. Ei îl și pot schimba, este și o masă extensibilă, adică îl pot schimba ca și funcționalitate. Și da, zona este personalizată sau, mai bine zis, protejată cu aceste elemente din lemn. S-a modificat și zona cu aparatul de aer condiționat, care s-a închis, iar practic suprafața de perete, care este acoperită cu lamele, delimitează zona de sufragerie față de cea de living, iar în zona de canapele, am vrut să zic canapea, dar este ceva modular, adică se pot face și 2 canapele la nevoie. Uitați, asta fiind o canapea modulară, ea se poate așeza și altfel, adică dacă ai invitați, poți să creezi o zonă de conversație. Dacă ești în familie, poți avea doar o canapea, iar prin modulul care servește drept măsuță, poți avea chiar și zonă de dormit pentru oaspeți dacă îți vin din altă parte a țării. Deci,
mai multe funcțiuni într-una singură și foarte multe spații de depozitare gândite, evident, pe comandă. Sunt foarte încântată și de faptul că pe peretele din living sunt niște picturi făcute de fiul meu, Ștefan Pârvu, care, deși lucrează în zona de producție cinematografică, își folosește talentul vizual pentru a ajuta beneficiarii care apelează la mine. Deci am terminat cu zona de zi și haideți să vedeți unde a fost bucătăria. Pentru că bucătăria inițial era la prima încăpere, la intrarea în casă, deci prima încăpere, și ea a devenit dormitor. Pentru acest lucru, ce am făcut? A trebuit făcut un proiect pentru retrasarea instalației de gaze. S-a apelat la furnizorul de gaze naturale, astfel încât toată țeava care traversa aici încăperea să fie mutată. S-a creat o nișă pe colțul camerei, iar centrala termică, care este alimentată cu gaze naturale, beneficiază acum de altă legătură. Deci, atenție, dacă vreți să transformați o bucătărie în dormitor, trebuie neapărat regândită traseul țevii de gaze, pentru că este foarte periculos și interzis prin lege ca un spațiu de dormit să fie traversat de o țeavă de gaze. Acum, aici e un spațiu de depozitare, iar în partea de sus este mascat aerul condiționat. Această ușă permite ridicarea ei, că e prevăzută cu pistoane, dar și fluxul de aer să fie mai puternic dacă e cazul. Caloriferul a fost mascat cu această mască și sunt grile de aerisire. De ce a fost mascat? Pentru că el a devenit o tăblie laterală pentru pat. Am încercat să economisim cât mai mult din spațiu de aici și să obținem zone de depozitare, respectiv pe lângă acel dulap pe care vi l-am prezentat și care are partea de calorifer inclus, avem și acest dulap generos cu spații de depozitare pe înalt, cum și-au dorit proprietarii, dar și o zonă de legătură către pat cu o bibliotecă, care este foarte la îndemână pe timpul serii. Prizele am avut grijă să fie la îndemână, una lângă pat, una deasupra măștii de calorifer, și tânărul student, care între timp e inginer, absolvent de Politehnică, și-a amenajat aici și un colț de birou. Desigur că noi l-am prevăzut din stadiu de proiect, cu prizele alături, dar este foarte bine că și l-a ales el, asortat cu restul camerei. Mai departe, haideți să vedem celelalte dormitoare și băile cum au ieșit. Suntem în camera adolescentei, iar aici s-a personalizat, am încercat să personalizez prin nuanțe, dar să păstrez totul cât mai neutru de fapt. Pe perete e prevăzut un tapet, o lumină indirectă aici. Am lăsat-o pe Irina să-și aleagă nuanța tapițeriei. Dar cel mai important este că am eficientizat spațiul și părinții au fost foarte deschiși la propunerea mea, la propunerea noastră, în sensul în care cea mai mare cameră destinată odihnei a fost alocată fetei. De ce? Pentru că, de regulă, camerele pentru copii, pentru adolescenți, trebuie să aibă mai multe funcțiuni. Zonă de odihnă, birou și depozitare. Și atunci, dacă e vorba, de exemplu, de un dormitor matrimonial, e mai simplu, pentru că ai doar pat și dulap, nu mai ai o altă funcțiune, cum se întâmplă în cazul de față.
Iar partea asta de depozitare poate să servească și familiei parțial, nu e musai să fie doar pentru tânăra adolescentă. Am renunțat din cauza poziției biroului la clasicele perdele și draperii, sunt storuri romane și am prevăzut locul pentru aparatul de aer condiționat astfel încât să eliminăm prezența tubulaturii acelea inestetice, deși este prevăzută în încăpere o priză pentru TV. Nu s-a dorit încă TV, ceea ce este perfect în regulă, iar la spațiile de depozitare totul am încercat să fie cât mai eficientizat, în sensul în care să existe acces și sub birou pentru depozitare diverse și adâncimea să fie generoasă de 60 de centimetri. Simplu, curat, eficient, bine organizat, iar mai departe să vedem partea de dormitor matrimonial, care, v-am spus, este o încăpere mică. I-am convins pe părinți să renunțe la un pat de 1,80, pentru că este foarte greu de acomodat la bloc, și le-am dat un argument simplu. Le-am spus că în Spania cele mai vândute saltele sunt de 1,35 m lățime, ceea ce vorbește despre faptul că oamenii sunt mai apropiați, cuplurile se iubesc mai mult și atunci 1,40 m lățime a fost suficient pentru ca să permită prezența acestui spațiu de depozitare generos, cu comodă, sertare, dar acolo dulapuri integrate și aici s-a gândit beneficiara că s-ar putea să aibă nevoie la un moment dat de machiaj și își poate aduce un taburet sau chiar un scaun când se întâmplă acest lucru. De asemenea, a trebuit să fim foarte atenți la partea asta de închideri, uși și de prezența a mobilierului, pentru că nu aveam adâncime peretelui necesară, iar spațiul dedicat noptierelor este unul minimal, dar de fapt cu două spații de depozitare, o dată pe orizontală și o dată în aceste nișe laterale, care, uite, devin și locuri pentru obiecte personale, cărți, dar și suveniruri sau cadouri și, evident, prizele puse unde trebuie. De asemenea, pentru că proprietarilor le place să citească, am avut în vedere alegerea unor aplice de perete care să poată fi reglabile. Sunt reglabile și așa, dar și cu brațul. Și fiind un spațiu mic, e mai eficient ca ele să poată fi pliate către perete. Și da, să nu ies, sunt nerăbdătoare să vă arăt și celelalte spații. Aici am folosit un tapet. De foarte multe ori când vezi o bucățică mică de tapet în magazin, nu-ți dai seama de desen, dar cu cât e mai discret și nuanțe mai calme, cu atât se potrivește mai bine, mai ales într-o cameră mică. Să mergem mai departe, să descoperim partea cu funcțională. Pe hol, pentru că avem un al doilea hol, am prevăzut niște dulapuri pentru depozitare lucruri casnice, mop, aspirator, masă de călcat, iar într-un alt dulap, pentru că ne aflăm în zona de băi, am prevăzut partea aceasta de mașină de spălat și uscător. Aici îmi pare rău că producătorul care demobilă pe comandă nu m-a ascultat. Aș fi preferat ca în loc de această ușă mare, care devine incomodă într-un hol îngust,
să fi fost 2 mai mici. Deci dacă preluați ideea, vă rog să aveți în vedere că vă va fi mai comod. Dar aici am reușit, fiind aproape de baie, să scoatem țevile aproape. Proprietarii și-au dorit foarte mult un duș cu rigolă îngropată la baie, de aceea avem această înălțime, pentru că n-ai cum la bloc, într-un bloc vechi, să sapi în planșeu pentru partea asta de rigolă și atunci ăsta a fost un compromis de ținut minte pentru cei care vor la fel, dar proprietarii spun că a meritat pentru că așa au obținut o baie bine utilată și cu acest spațiu de duș generos. Lor le-a plăcut foarte mult și faptul că este același tip de pardoseală și au dorit o amenajare mai actuală. Și atunci undeva am păstrat aceste tonuri de turcoaz și elemente, accesorii cu negru. Țin minte că a fost o tevatură întreagă cu acest radiator din baie, Port Prosop, pentru că el nu este electric, funcționează chiar ca un calorifer. Inițial au montat unul cromat pentru că nu se găsea negru pe stoc, dar până la urmă au zis nu, ei vor să fie ca în randare, pentru că aveau toate aceste accesorii de culoare închisă și au schimbat până la urmă caloriferul. De aceea țevile acestea au rămas cumva vizibile și ăsta este un alt detaliu, pentru că dacă schimbi pe parcurs lucrurile, inclusiv dimensiunea radiatoarelor, tot ce înseamnă elemente care au nevoie de instalare în spate, atunci detaliile nu mai sunt atât de coerente. Dar imaginea finală chiar este plăcută. Acum vreau să vă arăt a doua baie. A fost interesant că inițial s-au gândit că și-ar dori aici un duș, dar ulterior, în urma discuției cu familia, pentru că spațiul este foarte, foarte mic, am hotărât practic să avem un grup sanitar de serviciu, baie de serviciu, cu toaletă și cu lavoar. Și da, aici au fost niște probleme. De ce? Pentru că, spre exemplu, acest termostat, fiind la bloc, e nevoie de el și e treaba asta cu repartitoarele, dar acest termostat atașat la port prosop, la radiatorul port prosop, împinge obiectul foarte mult în față și când te lovești cu elemente pe dimensiuni mici, te poți trezi cu tot felul de inconveniente. Acest lavoar este puțin mai jos montat, pentru că altfel ar fi dat în termostat, lucru care s-a constatat după. Și de asemenea s-a dorit și montarea unui duș igienic, pentru care instalatorul a găsit un spațiu ascuns după mobilier. În partea de sus este și partea de depozitare, o nuanță foarte, foarte plăcută, mată, în contrast cu luciul acesta al plăcilor, albe, simple. Pentru viața de familie e perfect și pardoseala din niște plăci mai zdravene ca și grosime și care creează așa un joc interesant, alb-negru, atemporal. Practic, dacă ar fi să fac un rezumat, aș putea spune că amenajarea a ieșit foarte bine. Mă bucur foarte mult că proprietarii sunt fericiți și pentru filmare i-am rugat să stea în living, așa că o să-i descoperim acum, doar așa ca o imagine, pentru că sunt timizi și nu au vrut neapărat să stau
să stăm așa de vorbă pe îndelete. Mulțumesc mult și sper că... Și ne simțim foarte bine aici, în locul ăsta. Mulțumim, Adela. Vă pup! Mulțumesc și eu!